Bună și bine am găsit la un nou episod de Clash of Clans, al 11-lea. Ieri am făcut 10 episoade. Wow, 10 episoade. Aș fi recunoscător dacă ați dat un like, fiindcă why not? Nu prea strângem like-uri. Și motivul. Da, n-am pus-o cum trebuie aici ca să o vedeți voi. Stați că o pun undeva mai câmp deschis. Câmp, da. Da, uitați-o. Păi, ce să zicem? Când o declanșează, pur și simplu sare poțiunea din ea și îngheață pe o rază micuță. Da. Acum să o pun la loc. Nu e ceva special, mie nu mi se pare ceva special. Uitați cât elixir are băiatul. Am eu aici. Oare merge bine? 12-0, tipii n-atacă. Au atacat și jos. Oh, fac, care atacă aici? Ăsta pe a fost, da, bravo. Trebuie să vedem chestia asta. Cum atacă și așa, n-au strategie. Avea Clean Castle, nu? Are și Clean Castle, mă, voi nu gândiți? Oamenii ăștia nu gândesc că are și Clean Castle. Și a avut Valkyrie în Clean Castle. Normal că nu-i luară dacă a avut Valkyrie. Ce naiba, mă, eu, mamule, mă, tu nu știi ce la Clean Castle. Dar să donăm, că poate face și el ceva cu trupele lui. Trebuia să donăm și ce? Minioni. Dacă trebuia să... Mereu. Ăștia nu sunt... cred că... Ai, fac, simplu, nu, nicio problemă. Nu o să facă. Nimic. Ce naiba. 16 minute. Gata, Army Camp-ul. Să ne pregătim. Army-ul. Dăm aici 3. Nu! Fac mai live. Fac. M-am și speriat. Nu, Alcaș! No. Fuck it. Câți Alcaș am trenerit? 1. Că dau la un bulan ce face. Lavier. Hai lui Levier. Ia Levierul. Nu trebuie. Brrr, ce frig e. M-am dus la răcoare ca să pot și eu să filmez în liniște. Încă unul și un arcaș. Dacă se mai adaugă 5 spațiu, unul și un arcaș vine. O să încerc o chestie nouă. Un minion plus minionul cât ține loc? 2 parcă. Da, 2. Ok, și cred că... Rămâne 3 spațiu, să fac 3 arcași. Cred că da. Edit. Minion și 3 arcași. Minion și 3 arcași. Într-un sfert de oră încep. Da, din câte se vedea am avut... Are unul albunicel. Ne tocat numărul 5. Să arăt atacul. Nu știu dacă se aude tare. Nu, cred că lăsai telefonul prea departe. Ia. Spelul aici. Și am mirat că a dărâmat canonul, dar a dărâmat Archer Tower-ul de acolo. Și uite a început de aici frumos. Și am băgat și Dragon Clean Castle. A fost bine atacul. Barbarian King în spate. Barbarian King nu știu cum a ajuns de pe la celălalt Barbarian King. Numai că pe partea asta cumva a ajuns. Ca pe Magic, cred că au călit baza, sărac. Băi, nu era Barbarian King-ul celălalt când l-a omorât. Da, mi-aduc aminte, gata.
Îi părlește. Ce naiba. Gata. A fost o bază easy de luat. Prinț Adelin lasă, nu da la 4, că nu se știe dacă îl faci. Voi să-mi spuneți, voi s-ar putea să știți ceva. Văd că a atacat și pe 3. Scout. Cu 9 dragoni. Poate chiar 10. Are prin colțul, nu. 9 dragoni. Îl fac pe ăsta. De exemplu, dacă îi dăm mai defensul ăsta. Îl fac? Mie mi se părea mai ușor 3 de luat decât 4. Fiindcă 3, da. Puneai dragonii aici unde să ermi campurile. Și distrugeai air defensul ăsta. Sau dacă nu, cum zisesem eu, dragonii și o să folosesc un rage și 2 life spell-uri pe ăsta. Da, la vier a dat mie, las. E bine dacă a dat. Să vedem cum a dat el cu dragoni? Da. Nu. P.K. Bă, a făcut corcitură de armată aici. A pus toate felurile de... Haide. Omoară dragonul la o dată. Dragonul dă area damage, adică toate trupele care sunt în zonele suflă, dar e bine că a știut băiatul să le... A știut băiatul să le aranjeze. Ia să vedem. Giganții pătrund în mijloc, în centru. P.K. și cu Barbarian King sus. În acțiunea. Curăță pe părți, nu e bine. Nu e bine să ataci pe părți. Atenție, atacul ăsta avea potențial, ce naiba. Cu P.K. de 3. De ce a băgat puterea Barbarian King-ului? Cam de vreme. Păi și Arjanchinu l-a dormit? Nu, uite acolo. Și pe ea. P.K.-ul ăla trebuie să facă tot. Trag în P.K., nu? Să sperăm că o să tragă numai în P.K., fiindcă P.K., uite... Și ce n-a... Cred că timpul, mă, n-a avut timp. Ia să vedem. Bă, n-a avut timp, bă, nu știu. Scuzați limbajul indecent. N-a avut timp, că lua full. Mă gândesc de ce nu l-a luat full. Ăsta Adelin a luat și ăsta tot levier, adică, vreau să spun. Tot levier o să rămână. Sper că o să câștigăm orul ăsta, cred că îl câștigăm, nu? Asta a fost ataca lumea cu... Ia, dă-o început, mă, că de jos. Știu ce vrea să facă băiatul. Da. Că începe atacul din partea asta. Da, o ia bine Archer Queen-ul. E o chestie, face culoar, face coșturul Archer Queen-ului culoar. Take out that cannon. Să luăm canonul. Cred că face culoar coșturul Archer Queen-ului. Are healery, suport în spate și joacă bine, știe ceva. X-bow ăla ar trebui să facă ceva contra lui, dar nu-și face. Healerii fac față. Oh my god! Oh my god! Deci pur și simplu stăteam așa și mă uitam la Archer Queen. Și cam la jumătate de bază în partea aceea. Și are un P.K. la Town Hall. Oh my god! Bă, ce naiba, bă! Păi, ce naiba! Deci... Eu urmăream Archer Queen-ul chiar că-mi place. Da, dar nu fac față healerii spre multe diferențe 3 care trag în ea. Să duc și healerii.
După ce? După golem. Dar o să-și ia bătaie. Nici nu știu. Ajunseră. Destul de bun atac, deși o stea, putea să ia două, putea să ajungă la Tanhal dacă făceam un culoar bun. Cu asta e. Și mă gândesc așa. Fac. În funcție de cum evoluează oarul, dacă mai este nevoie, o să mai fac trupe și o să mai atac. O să văd cam cu o oră. Opa. Oricum este pe sfârșit de episodul. O să văd cum evoluează oarul și o să mă atac. Probabil dacă evoluează în rău, o să atac aici slabi. Va fi o pierdere de elixir, da, soarta. Și ce? Dacă o să pierdem, dacă o să se întâmple ceva oarului, o să fac un minimum. Adică mă bag la asta. Și dau acolo câteva trupe acolo care să nu coste mult, fără poziuni, îl atac așa. Să câștigăm oarul și da. După cum spuneam și o să vedem. Are 3 defense, ce naiba. Da, 4 cu Argentaurul. Da, nu văzui Argentaurul. Numai mortarul și canoanele. Păi da. Și credeți-mă că la un timp intru pe contul fratele meu, ia. Să vedem dacă mi-apare. Alex, numărul 3, wow. Levierul e mai mic. N-are ligă. Hai să intrăm la fratele meu. Un pic. Visit. Așa cu baza asta stupidă. I-am băgat-o la upgrade un storage. La 6. Fiindcă n-are destul să-și upgradeze giganții. Nu cred că să-și upgradeze giganții. N-are destul să-și... Unde e mă ăla? Are și nici treburile. Uite mă, laboratorul. N-are destul să-și upgradeze giganții. Și trebuie 10.000 și el are capacitatea 81.000. Uite mă, și-a reținut și capacitatea lui. El nu știu pe mea. Da, am reținut-o pe lui. Că el are full elixir mai tot timpul. N-are full. Ba da, are full. Vreau să-i atac eu, dar nu-mi zic să descărcă telefonul în mâna mea. Așa că cam asta ar fi pentru astăzi. Mi se face și el mic camp-ul ăsta. Văd eu ce mai bani la upgrade. Param. Să vedem. Probabil o să fac ceva gen canoanele sunt upgradate, da. Și ce aș putea face cu elixirul? Stai un pic. Cred că mi-aș mai băga o baracă la dragon ca să fac dragonii mai repede, fiindcă vin ăștia mari. Și mi-aș upgrada și arcașii. Și baraca cât costa? 150. 6 minute. Băi, e profitabil. Da, trebuie să poate fi. Da, nu prind la oarul următor. Prind cu dragon de 2 la oarul următor. Aoleu. Nu, dar vreau să mai upgradez arcași. Da. Cât? Durează 3 zile. Durează puțin. Și ăștia dragonii o săptămână. Și după ce mai upgradez arcași, probabil că o să-mi bag baracă. Să-mi bag dar baraca, eu nu o să atac cu hogi, decât dacă e ceva gen cum a fost atunci cu hogul mai ieftin și mai face și o prostie de... Ca asta, nu îmi vine acum. Îți dădea reward pentru o prostie. Trebuie să te ajungi cu câți hogi, nu știu câte baze, nu contează acum. Dacă v-a plăcut, dați un like. Abonați-vă dacă încă n-ați făcut-o. Deja să strângem 5 like-uri, fiindcă ne-am strâns 9 abonați, la 10 abonați fac episod special. Găsesc eu ceva de făcut. Eu am fost Alex și ne vedem data viitoare.